twins. Good job. Okay. Good job, Daddy. No. Uite, vezi? Apă. Vezi, da? Hai, înoată ca să te vezi pe tine. Hai, înoată. Facem gâdi. Și acum facem, ne dăm la fond, sub apă. Ready? Ready, set. Așa. Ready, set, go! Go! Good job! Mergem la hot tub? Gata? No. Mergem la hot tub, nu? Pe cine vrei, mama? Melodia îi place. Balerinul meu! Zi hello! Auzi ce cântă? Hello! Hai, fiși! Ia uite camera. Hai să-l filmăm pe tati. Zi, hai, tati! Hai, tati. Hai, Victor! Hai, mami! Hai, acum îl filmăm pe Victor. Good job! Go! Spin! Mama, cum zici, dragă mama? Aha. Zici, dragă mama, I love you. Exact așa face. Vezi pe tati acolo? Îl filmăm pe tati? Zici, tati, fă ceva să te filmăm. Go! Hai, sub apă, Victor, sub apă cu tati! Unu, doi, trei. Odată și gata! Doi, trei și... Gata, zi bye, cameră! Zi bye la cameră! Pune mama camera pe margine, ok? Așa. Gata.